În Rusia, nici cercetătorii nu mai sunt ce erau odată. Angajații Institutului de Matematică Teoretică și Aplicată din filiala siberiană a Academiei Ruse de Științe au publicat o scrisoare deschisă pe 15 mai în apărarea a 3 oameni de știință ai lor, în frunte cu Anatoli Maslov, pe care autoritățile ruse i-au arestat anul trecut sub suspiciunea de comitere a înaltei trădări. Kremlinul a acuzat 3 oameni de știință participanți în programul de dezvoltare al rachetelor hipersonice de trădare. Rușii recunosc astfel eșecul proiectului hipersonic, care a fost doar un fâs menit să sperie Occidentul că Rusia deține capabilitatea de a lovi nuclear cu arma hipersonică care nu poate fi detectată și nici doborâtă. Scrisoarea deschisă a notat, de asemenea, că aceste arestări descurajează generația mai tânără să urmeze o carieră în știință, ceea ce contribuie la scăderea calității cercetării științifice. Purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Dmitri Peșcov, a susținut că Kremlinul cunoștea scrisoarea deschisă și că serviciile secrete ruse sunt implicate. Am văzut cu toții ieri că toate cele 6 rachete, așa zis hipersonice, au fost doborâte cu ușurință de antiaereana ucraineană cu rachetele Patriot. Potrivit stafului general al armatei ucrainene, pierderile totale înregistrate de armata rusă continuă să crească substanțial de la o zi la alta. În partea dreaptă a ecranului găsiți și celelalte pierderi imense ale Rusiei în Ucraina, actualizate pentru ziua de 18 mai. Siloviki, clasa conducătoare de la Kremlin, încearcă să semnaleze finanțatorului grupului Wagner, Evgeni Prigojin, că trebuie să-și înceteze ambițiile politice în Rusia. Prigojin a răspuns la o anchetă a mass media pe 17 mai cu privire la mai multe acuzații de la canalele ruse Telegram, care ar fi afiliate administrației prezidențiale a Rusiei și cu Ministerul Rus al Apărării despre aspirațiile politice ale lui Prigojin în Rusia. Aceste canale au susținut că Prigojin folosește bătălia pentru Bahmut și războiul din Ucraina pentru a deveni o figură politică în Rusia, mai degrabă decât să lupte pentru interesele Rusiei. Hopa, ce avem noi aici? Deci Prigojin joacă teatru, e chiar incomod rușilor. Jurnalistul a întrebat direct pe Prigojin dacă crede că silovikii ruși încearcă să-i transmită semnale prin intermediul acestor canale Telegram. Prigojin a confirmat că a avut o interacțiune cu un alt oficial rus recent care l-a acuzat că acționează în mod deliberat în propriul său interes. Prigojin a subliniat că acest oficial nu a fost președintele rus Vladimir Putin, dar a implicat indirect că aceste sentimente sunt larg răspândite în administrația prezidențială rusă, menționând postările Telegram care reflectă opinia colectivă a comunității birocratice. Drăguț, nu? Silovikii ruși ar putea să intimideze oficiali ruși afiliați la Prigojin pentru a descuraja cooperarea lor cu Wagner, iar unul dintre canalele Telegram menționate în ancheta de presă a menționat că Prigojin pierde contactul cu președintele Dumei de stat rus, Vyacheslav Volodin, și a avut o ceartă cu prim adjunctul șefului de stat major al administrației prezidențiale ruse, Serhei Kirienko, care a susținut inițial inițiativele sale. Oficiali ruși și ucraineni au recunoscut că contraatacurile ucrainene au continuat lângă Bakhmut pe 17 mai. Ministrul adjunct al apărării ucrainean, Hanna Maliar, a declarat că forțele ucrainene avansează în zone nespecificate de pe flancurile Bakhmutului. Purtătorul de cuvânt al grupului de forțe de est al Ucrainei, colonelul Serhei Cerevati, a declarat că forțele ucrainene au avansat până la 500 de metri în direcția Bakhmut în ultima zi și continuă să atace flancurile rusești. Ministrul rus al apărării a susținut că forțele aeroportate ruse, VDV-ul, a făcut progrese marginale, dar a recunoscut contraatacuri ucrainene continuă împotriva flancurilor de la Bakhmut, lângă Bogdanivka, 5 km nord-vest de Bakhmut, și Ivanivske, 6 km vest de Bakhmut. Un proeminent blogger militar rus s-a plâns că forțele ruse trebuie acum să reacționeze la acțiunile ucrainene, ceea ce sugerează că forțele ruse pierd inițiativa în zona Bakhmut, în ciuda naturii limitate a contraatacurilor ucrainene din zonă. Colonelul Roman Kostenko, al serviciilor de securitate ucrainene SBU, a declarat pe 14 mai că forțele ucrainene au împins forțele ruse înapoi din insulele din apropierea orașului Herson și a declarat că insulele au un teren slab, nu au șanțuri, au un adăpost limitat și că pământul este întotdeauna umed.
În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu hărțile oferite de Institutul pentru Studiul Războiului, cu schimbările de pe fronturile din Ucraina pe data de 17 mai. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.